Bun găsit tuturor! Mă bucur să ne vedem la o nouă întâlnire a comunității profesioniștilor și pasionaților de marketing și comunicare organizată de eventsmax.ro. Sunt Cătălin Hosu, activez în comunicare din 1997, am început ca jurnalist, apoi am ocupat roluri strategice în comunicare corporate, începând cu 2003, iar din 2015 am devenit consultant independent, colaborând cu corporații, cu companii mari, cu startup-uri și cu ONG-uri. Din 2014 sunt vicepreședinte al Asociației Române de Relații Publice, am fost președinte între 2022-2024 și sper că și în această calitate am contribuit la dezvoltarea industriei de relații publice din România. Astăzi, subiectul seminarului nostru este despre marketing, mai precis despre marketing etic, alături de invitatul nostru, Marius Olteanu. Bine ai venit, Marius! Bună ziua, mulțumesc pentru invitație în primul rând. Mă bucur să fiu alături de voi. Mulțumesc celor care ați răspuns pozitiv invitației noastre și subiectului și sper să acoperim cât mai multe din temă, pentru că vorbeam și cu Cătălin înainte de a intra împreună cu voi. E un subiect amplu care are multe elemente și zicem noi că la tot ceea ce se întâmplă acum în 2025 e de actualitate. Într-adevăr, un subiect de foarte mare actualitate, dovadă și numărul mare de participanți de astăzi. Însă, înainte de a începe, sunt câteva detalii organizatorice pe care trebuie să le fac cunoscute. Întâlnirea noastră este înregistrată, este transmisă live și pe pagina de Facebook Events Max. Puteți adresa întrebările și observațiile voastre în direct. Vă puteți deschide microfonul și interveni sau în secțiunile de Q&A și de chat. De acolo vom prelua noi întrebările. Vrem să avem o sesiune cât mai interactivă, așa că vă încurajăm să puneți aceste întrebări. Eventsmax.ro este platforma evenimentelor profesionale din România, care promovează și analizează informații despre peste 1500 de evenimente lunar. Dacă doriți să primiți lista evenimentelor care urmează să aibă loc din domeniile voastre de interes, vă puteți abona gratuit la unul dintre cele 74 de newslettere Events Max. Avem un newsletter inclusiv pentru evenimentele din domeniul marketing, dar și pentru alte domenii profesionale. Colegele mele chiar acum vor trimite în chat linkul spre Events Max. Experiența mea profesională și chiar cea personală, de ce nu, mi-au arătat cât de puternic sunt conectate comunicarea și marketingul. Sunt două domenii esențiale pentru construirea unei relații de încredere între branduri și public. Iar pentru această discuție de astăzi am considerat că cel mai potrivit invitat este Marius Olteanu, Chief Marketing Officer la Bitnet Group, cu peste un deceniu de experiență în marketing și comunicare. De-a lungul timpului, Marius și-a construit o carieră făcând strategie, branding, digital, comunicare, client service, management de echipă, campanii media și PR. Este recunoscut pentru abilitățile sale în optimizarea bugetelor și a resurselor, precum și în dezvoltarea parteneriatelor strategice. Încă o dată, bine ai venit, Marius! Mulțumesc încă o dată de invitație. Spuneam că marketingul și comunicarea creează încredere, iar eu cred că încrederea nu se poate forma în lipsa eticii. Astăzi, împreună cu Marius, explorăm cum putem face marketing etic, respectând principiile și valorile pieței, dar și așteptările consumatorilor. Așadar, eu aș zice să începem cu fundamentul eticii în marketing și am câteva întrebări aici. Prima ar fi: ce înseamnă în mod concret etica în marketing și de ce este atât de importantă, în special astăzi, Marius? Păi, etica, ca și în toate celelalte domenii, e o disciplină care, practic, ghidează toate practicile astea de promovare, de vânzare, de comunicare ale unei companii, prin care ne asigurăm noi că toate acestea sunt transparente, sunt oneste, că respectă drepturile consumatorilor. Deci, practic, e un set de principii care protejează atât clienții, cât și întreaga societate în ansamblu, pentru că etica de regulă încearcă să protejeze societatea în ansamblu. Ideal este ca prin acest set de valori să evităm manipularea, să evităm dezinformarea, să nu exploatăm vulnerabilitățile publicului. Aș Cinici zice, ale pieței.
Poftim? Și nici ale pieței. Și nici ale pieței, evident. Aș zice că acum, în 2025, dacă ar fi să folosesc un singur cuvânt pentru etică, pentru etica în marketing, ar fi luciditate. Mi se pare că încetul cu încetul pierdem această valoare. Cu toată informația asta care ne vine din atât de multe părți, că practic zi de zi suntem bombardați cu tot felul de mesaje, de campanii, unele reale, altele mai puțin reale, mi se pare că încetul cu încetul începem să pierdem această valoare foarte importantă de a fi lucizi. Asta, bineînțeles, că se construiește în timp, se construiește urmărind lucrurile din piață, dar cred că e responsabilitatea noastră a profesioniștilor, în primul rând, să livrăm ceea ce trebuie să livrăm și să nu avem această așteptare ca toți oamenii care ne urmăresc, care cumpără de la noi într-un final, să aibă acest tip de luciditate. Deci cred că, în primul rând, responsabilitatea ar fi la noi. Legat de, rămânem aici aproape și te întreb care sunt principalele provocări etice cu care se confruntă marketingul și marketerii astăzi. Păi, în primul rând, cred că una dintre cele mai mari dileme este exact publicitatea înșelătoare și tot soiul de exagerări. Adică mulți marketeri, mulți oameni din categoria asta noastră au această tendință ca uneori să exagereze beneficiile produselor, beneficiile serviciilor pe care ei le promovează, tocmai să ajungem exact unde ne dorim să ajungem cu toții. Cred că lucrul ăsta e problematic atunci când facem informații sau afirmații false despre eficacitatea unui produs. Nu știu dacă în momentul ăsta, în audiența noastră, e cineva din industria farma, dar cu siguranță cu toții suntem consumatori. Ca background, eu am făcut asta în trecut, adică am condus un departament de marketing într-o companie din top 10 în România, companii farmaceutice de medicamente generice. Și mă gândeam acum la un exemplu. Cu toții cred că știm sau am auzit de Ginkgo biloba. Nu există niciun studiu în momentul ăsta făcut într-un laborator de o echipă medicală care să ateste faptul că Ginkgo biloba ne ajută la o memorie mai bună, la o circulație mai bună, la niște procese cognitive mai eficiente. Deci, pe parcursul anilor nu există. Pe de altă parte, cred că am văzut cu toții zeci, sute de advertising-uri, reclame la TV, ad-uri pe LinkedIn, Facebook și așa mai departe, la produse care, ce să vedeți, vând Ginkgo biloba și care, din punctul meu de vedere, sunt niște afirmații false pentru că, la bază, ele nu au, de fapt, niște studii care să promită acest ajutor miraculos sau aceste vindecări miraculoase pe care unele dintre OTC-uri din categoria asta a industriei de farma o promovează. O altă treabă ar mai fi atunci când se omit anumite informații esențiale. De exemplu, iarăși, o altă categorie pe care vreau să o luăm ca exemplu sunt nu neapărat băncile, ci mai mult aș zice IFN-urile, care de multe ori tind sau avem acele asterixuri la subsolul paginii în care sunt niște comisioane ascunse. Asta iarăși este un tip de publicitate înșelătoare pentru că scoatem în față doar anumite informații, dar nu le spunem pe toate. Iarăși o altă principală dilemă etică, aș zice, că e targetarea publicului vulnerabil. Chiar acum vedem peste tot ce se întâmplă cu fast food-urile. Da, suntem bombardați în ultima săptămână sau în ultimele 2 săptămâni de tot ceea ce se întâmplă cu fast food-urile. Am văzut de multe ori o targetare, de exemplu, destul de agresivă pe copii care promovează alimente nesănătoase.
Sau, iarăși revenind la acea categorie de care vă vorbeam mai devreme, promovarea unor credite de consum către persoane cu venituri mici. Deci asta înseamnă că acele persoane sunt într-o categorie vulnerabilă. Uh, Oamenii sau marketerii care fac asta știu exact către cine merg, cu toții știm cum se face targetarea, adică avem cu toții acces la aceste baze de date și la categorii de venituri, de geografice și așa mai departe. Deci și asta ar fi o problemă, să zic așa, în sensul în care targetăm un public care știm de la început că este vulnerabil, cu toate astea vrem să-i oferim un serviciu care pentru el cu siguranță este riscant. O altă problemă și cred că o vom dezvolta mai mult pe perioada acestui webinar e vorba de utilizarea datelor personale și de confidențialitate. Aici, pe lângă tot ce înseamnă politicile și regulile de GDPR și confidențialitate, mai avem și supravegherea excesivă, adică tracking online, fără un acord. Mai avem și vânzarea datelor către terți, fără acord explicit. Mi s-a întâmplat de 2 ori în ultimul an să primesc niște mesaje pe telefon de la anumite companii care nici măcar nu erau din România, dar care aveau datele mele personale. Asta înseamnă că cineva, una dintre companiile către care eu mi-am dat acordul de confidențialitate, a vândut datele mai departe. Asta este iarăși o practică. Sau le-a scăpat. Sau le-a scăpat, da, se mai întâmplă. Deci asta e iarăși, e o breșă de securitate până la urmă, adică ei pot să facă asta cu bună știință, dar există și această categorie și noi în BitNet Group știm prea bine că avem și categoria asta de cyber security în care se pot întâmpla și astfel de breșe de securitate. Și atunci cred că trebuie să găsim acest echilibru, apropo de ce am zis mai devreme, între personalizarea ofertei, felul în care noi marketăm și respectarea intimității utilizatorilor și a consumatorilor. Am pregătit o altă întrebare care se leagă de ce ne-ai spus până acum. Cum echilibrăm nevoia de profit cu responsabilitatea, cu etica? Păi și aici cred că E clar că multe dintre derapajele la etică, să zic așa, vin din nevoia de profit. Unele vin de la, să zicem, de la companie în goana după profit, altele vin de la angajații companiei în încercarea de a-și atinge targeturile, să zicem. Cum facem ca să echilibrăm lucrurile astea? Cred că aici ne întoarcem iarăși la principii și primul principiu prin care putem să păstrăm acest echilibru și comunicarea clară ar fi exact transparența. Adică cu cât lucrurile sunt mai transparențe, adică fără taxe ascunse. Dacă ne gândim la industria de FMCG, listarea clară a ingredientelor pe fiecare produs, un proces de fabricație iarăși transparent, clarificarea angajamentelor sociale și ecologice, pentru că avem și această categorie de greenwashing. Aș mai zice că stă foarte mult și în cultura organizațională, adică dacă cultura organizațională are aceste valori, adică un cod de etică clar pentru angajați și parteneri. Cu siguranță în marile corporații toate aceste coduri de etică și responsabilitate există. Probabil că mulți dintre dintre dumneavoastră, cei care participați astăzi, ați primit la onboarding acele coduri de etică, de responsabilitate. Cu siguranță mulți dintre noi trecem prin ele așa foarte rapid și le semnăm fără să ne dăm seama de responsabilitatea pe care acestea o implică. Aș zice că ar trebui să avem și un sistem intern prin care angajații pot raporta practici neetice. Adică, așa cum avem politicile de hărțuire, de exemplu,
din zona aceea de people and culture, cred că ar fi bine să reglementăm în cadrul organizațiilor și aceste practici neetice, în care să avem un sistem intern prin care angajații să poată raporta asta. Apoi, iarăși, mesajele corecte pe care noi le transmitem în piață. Deci, cred că ne întoarcem la aceste valori pe care etica le are la bază, dar pe care, odată cu noile provocări din piață, cu noile schimbări la nivel politic, la nivel legislativ, cred că toate acestea trebuie revizuite și parcurse pe fiecare an, astfel încât tot timpul să fim în actualitate. Cu siguranță, acum 2 ani nu ne-am fi pus atât de mult problema de publicitate înșelătoare, de fake news, de... Acum majoritatea oamenilor își pun întrebarea, oare e făcut cu AI clipul ăsta sau e un clip real? Deci am ajuns chiar și în punctul acela în care ne întrebăm dacă oamenii din advertising-ul pe care noi îi vedem sau mesajele sunt niște mesaje reale. Astfel încât aceste practici, aceste coduri de etică, aceste reglementări, cred eu că trebuie updatate an de an, poate chiar mai rapid atunci când apar astfel de provocări. Eu cred că dacă ajungem să ne punem întrebarea asta, oare e o chestie reală sau e făcut de AI, cred că suntem pe drumul cel bun. E bine dacă facem asta. Am o întrebare acum nu pentru tine, Marius, ci pentru participanți. Am să-i întreb dacă au întâlnit vreodată vreo dilemă etică legată de marketing, de subiectul nostru, și dacă da, cum au gestionat-o. Și sper să ne lase un mesaj sau un comentariu în chat și să putem discuta puțin mai târziu. Acum, niște practici mai problematice pe care le-ai și menționat tu duc clar la nevoia de etică și de a stabili niște limite. Din punctul ăsta de vedere, unde vezi tu că ar fi granița dintre persoasiune și manipulare în marketing? Acum aș începe prin a face o distinție destul de clară între cele două, adică ele sunt două concepte care sunt destul de evident distincte. În primul rând, persoasiunea e o practică legitimă, adică atunci când suntem persuasivi, folosim niște argumente logice, ne bazăm pe niște fapte, pe niște dovezi. Și da, prin această persoasiune ne dorim să influențăm decizia consumatorului, dar într-un mod etic. Manipularea este cea care induce în eroare, care exploatează emoții, care utilizează dezinformarea, iarăși cu același obiectiv de a determina consumatorii să cumpere, dar decizia lor de a cumpăra este contrară interesului real. Adică atunci când mergem tocmai pe exploatarea acestor emoții, cu siguranță interesul real al consumatorului respectiv nu este cel la care noi ne dorim ca el să ajungă. Deci cam asta ar fi diferența între cele două. Vedem iarăși, ca să dau niște exemple de manipulare, toate aceste branduri cu produse de slăbit și care folosesc tot felul de imagini trucate sau nu neapărat trucate, dar cu siguranță persoanele care arată într-un anumit fel în advertising nu au folosit acele produse, ci cel mai mult cu siguranță își petrec timpul într-o sală de sport sau au foarte mare grijă în bucătărie și la supermarket cum și ce cumpără. Deci asta ar fi un exemplu de manipulare neetică. Iarăși, vă povesteam despre industria farmaceutică atunci când exagerează efectele unui medicament sau ale unui supliment alimentar, fără ca acel medicament să aibă dovezi clinice.
Acum, nici legea nu ne ajută. Adică Agenția Națională a Medicamentului reglementează foarte bine tot ce ține partea de RX-uri, da, toate medicamentele cu prescripție medicală. Pe de altă parte, piața de OTC-uri este o piață liberă. Vedem că cele mai multe reclame la televizor sunt exact cu aceste suplimente alimentare și iată cu jocurile de noroc, care este un subiect foarte sensibil din punctul meu de vedere și cred că merită să-l aducem în discuție și în discuția noastră. Vedem campanii ample are influență. Din nou vorbim de un public vulnerabil. Este un public vulnerabil, este un public care face parte dintr-o anumită categorie socială, de regulă, iarăși niște oameni cu venituri mici sau foarte mici și care speră la îmbogățirea peste noapte. Sunt oameni, iarăși o altă categorie vulnerabilă, care tot timpul își doresc sau vor să aleagă calea cea mai ușoară, și calea cea mai ușoară nu este prin muncă, ci este prin câștig. Numai că acest câștig este un câștig fals. Vedem o grămadă de influenceri, în special pe TikTok, care targetează iarăși un public vulnerabil și aici mă refer la copii și la adolescenți. Ei știu foarte bine din demograficele pe care le primesc de la aceste platforme pe care ei creează conținut, care este publicul lor țintă, primesc lunar demograficele și știu că sunt în acele categorii de până în 18 ani sau hai să zicem că un 20-30% sunt între 20 și 24 de ani în categoriile lor. Cu toate astea, pentru un câștig rapid și destul de substanțial al lor, al așa zișilor influencer, dar și ale brandurilor care promovează asta, fac acest advertising care de fapt este o formă de manipulare și iată la ce se ajunge. De cele mai multe ori la vieți distruse, case pierdute, familii distruse și așa mai departe. Deci, Aici cumva nici n-aș ști către cine să împart responsabilitatea mai mult, către companii sau către influenceri. cred că responsabilitatea este împărțită. Eu mai degrabă aș introduce și un al treilea element în această responsabilitate și acesta este statul român sau statul în general. Adică companiile până la urmă fac parte dintr-o piață liberă în care dacă nu au un cadru legal pe care ele să se desfășoare, vor acționa în consecință și își vor permite să facă cât mai multe lucruri dacă nu sunt în cadrul legii. Adică dacă statul nu reglementează, iată, se întâmplă astfel de lucruri. Acum pot să mă duc și către un exemplu care mi se pare și mai grav în zona asta de manipulare. Știm și am auzit în ultima perioadă cât de bine reglementată este industria imobiliară în statele din vest, de exemplu în Franța, în care nimeni din consumatorii finali nu are voie să dea un avans mai mare de 10%, din ce știu eu că este legea în Franța. Pe când în România, legea în acest moment ne permite să dăm un avans de 90% către dezvoltatori. Asta înseamnă că iarăși ne ducem către o categorie vulnerabilă de oameni care la un moment dat, știm foarte bine cazul care a fost pe toate televiziunile și este în continuare, iată se ajunge la niște pierderi extraordinare, tocmai pentru că nu suntem într-un cadru legal. Înainte de a continua cu întrebările pe care le-am pregătite, avem două răspunsuri în chat la întrebarea noastră cu dilemele etice în marketing. Cristina ne spune că da, a avut multe, iar Mari ne spune conflict între brandul personal și brandul de companie. Mari, dacă ai detalia un pic în chat, ne-ar ajuta.
Ai vorbit mai devreme de greenwashing, Marius, și uh, vedem multă publicitate verde, să zic așa, în ultima vreme. Uh, cu siguranță că este folosită și pentru a manipula consumatorii. Cum putem distinge între ceva ce e autentic și greenwashing în cazul nostru? Eu am un răspuns la întrebarea asta. E sigur mult mai simplu decât ce ai să ne spui tu, dar eu sfătuiesc întotdeauna pe oameni ca atunci când ceva pare prea frumos ca să fie adevărat, de obicei este prea frumos ca să fie adevărat și în felul ăsta putem să recunoaștem, să zicem, publicitatea înșelătoare. Da, din ce în ce mai multe companii, într-adevăr, folosesc publicitatea verde sau greenwashing-ul. De fapt, folosesc publicitatea verde care este green marketing-ul, dar sunt și unele companii care folosesc greenwashing, adică promovarea falsă a sustenabilității, tocmai ca să atragă acești consumatori care preferă produsele ecologice. Sau Bineînțeles că companiile sau produsele companiilor care se comportă, să zicem, responsabil din punct de vedere ecologic. exact. Și acum tu m-ai întrebat cum putem diferenția un brand autentic de unul care practică greenwashing. Da. În primul rând, un brand autentic va oferi tot timpul informații foarte clare despre sursa materialelor, impactul de mediu, metode de producție. Mare parte dintre aceste companii sunt companii listate. Și noi, la Bitnet Group, și noi suntem o companie listată, suntem pe piața de capital. Asta înseamnă că pe lângă rapoartele pe care noi le publicăm, rapoartele financiare pe care le publicăm trimestrial și anual, din acest moment, din acest an, suntem obligați să publicăm și aceste rapoarte de CSR. Deci, de regulă, un brand autentic va oferi toate aceste informații clare și le putem găsi pe website-ul companiei. Apoi, sunt certificările oficiale. Tot timpul pe aceste produse vom găsi etichete precum EU Ecolabel. Deci asta este o certificare oficială. Vom găsi Fair Trade, care și asta este o certificare oficială. Vom găsi Cradle to Cradle, care garantează că produsul e sustenabil. Deci, pe lângă transparența și dovezile concrete pe care compania respectivă le oferă, avem și aceste certificări oficiale care, pe produsele autentice și produsele care într-adevăr sunt niște produse eco sau care susțin acest green marketing, le vom găsi pe ele. Acum sunt și exemple de greenwashing și cred că cele mai evidente exemple de greenwashing le găsim în industria de fashion. Și aici nu mă refer la marile branduri sau la brandurile de lux, ci mă refer la brandurile de mass market, care promovează colecții sustenabile, dar n-aș vrea să dau nume acum, pentru că tot ceea ce vedem în mall-uri în momentul ăsta fac parte din aceeași categorie de mass market. Ei promovează colecții sustenabile, dar continuă să producă haine în cantități uriașe, contribuie la poluare, contribuie la exploatarea copiilor și adolescenților în țările de lumea, așa numite de lumea a treia. Deci au colecții sustenabile, dar contribuie în continuare în a produce cantități uriașe de haine, haine care cu siguranță au foarte mult plastic în ele și care nu pot fi utilizate pe o lungă perioadă de timp. Acest plastic, iarăși, mă duc către zona de poluare. Mai avem și companii din telco, care aceste companii, de exemplu ExxonMobil, vorbește de investiții în energia regenerabilă, însă și energia verde, însă majoritatea veniturilor companiei provin din combustibili fosili. Deci asta înseamnă că e un greenwashing pentru că e un fake advertising. Mai vedem și ambalaje verzi care, de fapt, nu au în spate niște schimbări reale.
adică ambalajele sunt de culoarea aia, folosesc niște termeni precum eco-friendly. Ce înseamnă friendly? Adică doar suntem prietenoși sau prieteni cu ecologia, dar de fapt, în realitate, noi în liniile noastre de producție în niciun caz nu folosim aceste practici ecologice, dar suntem prietenoși cu subiectul și ambalajele le facem verzi ca să atragă. Deci, iarăși, un subiect care ne duce tot la ceea ce vorbeam la începutul discuției. Uh, Între timp, Mari a detaliat puțin mesajul ei conflict brand între brandul personal și brandul de companie și are zice așa, poate fi creată o concurență plecând de la susținerea prin brandul personal pentru cel de companie, iar ulterior să existe din acest motiv conflicte și repercusiuni. Și avem o întrebare de la Alexandru. În vremurile de astăzi, cum facem să nu depășim această linie și să ne păstrăm etica în marketing? Și încă o întrebare de la Cristi. Ce certificări RSH sunt necesare firmelor cu peste 250 de angajați? Le-am zis pe toate acum la rând. Te rog, răspunde-le pe rând și dacă și eu revin cu întrebările dacă am spus prea multe deodată. Sigur, o să încep cu cel de brand personal versus Da. brandul de companie. Într-adevăr, un brand personal ne ajută foarte mult în a crește și brandul companiei. Pentru că prin acel brand personal nu facem altceva decât să umanizăm și mai tare companie. Oricât de mult o companie și-ar dori să comunice în felul acesta uman, totuși există niște limite pe care noi în branding și PR și comunicare le avem în ceea ce reprezintă comunicarea corporate. Și atunci ne dorim să umanizăm din ce în ce mai mult brandul cu brandul personal, care de regulă se întâmplă la nivel de top management, adică prin CEO-ul companiei, COO, iată, CMO și așa mai departe. Deci top management. Ulterior, din răzbunare, să fie repercursiuni, conflicte. Da, se poate ca la un moment dat acel om să nu mai facă parte din structura companiei. Acum, dacă compania are acest set etic de valori, de principii pe care îl respectă în totalitate, ele, o lungă perioadă de timp, au fost aliniate cu brandul personal, adică și brandul personal, dar și compania au comunicat exact aceleași lucruri. A face un switch deodată în comunicare, tocmai pentru că acel om nu mai face parte din cadrul companiei, cu siguranță este o tactică de manipulare evidentă și asta se va vedea foarte rapid în rândul consumatorilor sau al clienților companiei. Evident, nu avem cum să oprim asta din punctul meu de vedere, adică e alegerea fiecăruia cum își dorește să comunice, dar cred că este o greșeală fundamentală pentru cel care a părăsit compania și s-a dus către un alt proiect să aibă acest tip de take-uri de răzbunare sau repercursiuni, conflicte, pentru că cu siguranță își dorește ca și noua organizație să reprezinte la fel de bine acea organizație. Deci poate exista, dar eu zic că dacă pe o perioadă lungă de timp cele două branduri au comunicat în mod similar, cu siguranță diferențele de comunicare le vom sesiza în mod rapid. Era întrebarea, ce certificări ESG sunt necesare firmelor cu peste 250 de angajați? Sincer, nu aș ști să răspund exact care sunt acele certificări în momentul ăsta. Suntem încă foarte la început, nu știu să răspund pentru că încă suntem foarte la început cu această legislație. Adică 2025 este primul an în care companiile încep să se gândească la subiect și să facă pași spre subiectul de ESG. 2026 va fi primul an în care noi vom raporta. Asta înseamnă că în 2025 deja va trebui să ne gândim și noi ce acțiuni putem să facem astfel încât să mergem cât mai mult în acea direcție. Ce pot să spun este că acum ne uităm foarte mult la
impactul pe care compania aceea îl are la nivelul mediului, deci în zona de ecologie. Dacă flota de mașini este o flotă care poluează foarte tare, vedem că în 2026 se va schimba legislația inclusiv cu amenzi pentru șoferii care au astfel de mașini, deci nu numai la nivelul companiilor, dar și la nivel personal. Dacă suntem într-o companie, într-o clădire care respectă toate aceste reguli de sustenabilitate, reciclăm sau nu reciclăm la birou. Dacă ne uităm iarăși în zona de people and culture, facem sau nu facem discriminare, adică aici ne uităm la incluziune. De exemplu, noi suntem una dintre, de fapt, suntem al doilea cel mai mare integrator din IT din România și prima companie listată la Bursa de Valori București. Și vreau să vă spun că, deși domeniul este de IT, 45% dintre angajații noștri sunt femei, apropo de incluziune. De regulă, IT-ul este o meserie sau a fost considerată de-a lungul timpului o meserie, că fiind automatică inginerie, era considerată mai mult într-o anumită direcție. Iată că nu e așa. Și noi ne apropiem de 50-50 cât mai curând. Cred eu că în direcția în care mergem poate o să fie chiar invers, peste 2-3 ani. Deci ne uităm la toate aceste elemente atunci când raportăm ESG. Nu există acum, în acest moment, o legislație foarte clară. Este o legislație în lucru, cu siguranță o vom avea un cadru legislativ mult mai clar în 2026. Avem o întrebare de la Ana. Există un grup unde putem sesiza public companiile care nu respectă etica în marketing? Din ce știu eu, nu există. Nu există. Adică avem doar instituțiile pe care le avem acum la nivelul statului. Adică putem să vorbim despre, în momentul ăsta, despre protecția consumatorului. Deci, dacă nu avem nici reglementări, nu avem nici instituții care foarte bine a sesizat Cristina. Dacă nu avem reglementări, nu avem nici instituții. Da, putem să mergem către protecția consumatorului. Iarăși, sunt și practici neconcurențiale și aici intervine Consiliul Concurenței, care poate, prin sesizările pe care consumatorii sau companiile din piață le fac, să vină și să zică: da, este o practică neconcurențială, adică sunt companii în piață care fac green marketing, voi nu faceți, deci nu e o concurență loială. Asta se poate întâmpla, dar în momentul ăsta o instituție care să reglementeze și spre care putem să mergem cu astfel de sesizări nu există, din păcate. Am înțeles. Ne întreabă Margareta Gășpărel: cum definim managementul marketingului la nivel de instituții de stat și la nivel de instituții private? Există diferențe? Cu siguranță există diferențe între ce se întâmplă în public sector, comunicarea pe care instituțiile publice o au, și companiile private. Deci în primul rând, acolo, da, într-adevăr, vorbim de un cadru legislativ. Ei se supun unor norme pe care fiecare instituție publică o are. E total diferit. Evident că sunt aceste diferențe și e evident că comunicarea, din punctul ăsta de vedere, trebuie totuși păstrată în anumite reguli, în anumite norme. Vorbim și de brandul de țară, vorbim și de brandul de instituție, de felul în care ne prezentăm și suntem reprezentați și la nivel național și european și mondial. Acum că există și politicieni pe TikTok, asta e o altă discuție, n-aș vrea să intrăm în ea, nu e în area mea de acoperire, dar există diferențe între cele două categorii. Am înțeles. Deocamdată nu mai avem întrebări în chat și revenim la întrebările pe care le-am pregătit.
Spuneai la un moment dat despre GDPR. Care ar trebui să fie regulile etice pe care companiile să le respecte atunci când colectează și utilizează datele clienților? Păi, în primul rând, obținerea consimțământului informat. Adică atunci când utilizatorii, când primesc advertising de la noi, ad-uri, comunicări, newsletter și așa mai departe, trebuie să știe ce date sunt colectate și în ce scop folosim aceste date. Apoi ar trebui limitarea colectării datelor. Deci companiile ar trebui să colecteze doar informațiile necesare, nu absolut orice detaliu posibil. Cu siguranță noi toți ne dorim să avem cât mai multe date de la utilizatori, astfel încât să putem să facem o targetare cât mai specifică. Pe de altă parte, iarăși vorbim de intruziune, vorbim de granița dintre personal și informațiile sau datele pe care noi putem să le oferim companiilor. Apoi, politicile de confidențialitate de pe website-urile companiilor, de pe site-uri și așa mai departe, trebuie să fie ușor de înțeles. Adică trebuie să avem o transparență totală. Sigur, avem o legislație, pe GDPR avem o legislație, care această legislație de cele mai multe ori folosește și termeni juridici. Acum, noi putem să folosim acești termeni, că fac parte din legislația noastră. Pe de altă parte, politicile trebuie să fie ușor de înțeles. Adică putem să venim cu niște disclaimere pentru utilizatorii noștri, astfel încât oamenii să înțeleagă ușor această politică de confidențialitate și să nu se simtă înșelați. Tot în categoria asta avem și dreptul utilizatorilor de a șterge date. Politica de GDPR impune ca utilizatorii să poată solicita ștergerea datelor și noi, companiile, trebuie să răspundem în mod ferm și rapid la aceste solicitări și să ștergem datele din bazele noastre. Iarăși, din aceeași categorie, este vorba de securitatea informațiilor. Și aici vorbim de cyber security, vorbim de companii care trebuie să protejeze datele utilizatorilor împotriva atacurilor cibernetice. E un subiect de actualitate mai mult decât de 2025, de câțiva ani încoace, odată cu intensificarea acestor campanii din ce în ce mai agresive și mincinoase și politice, dar nu numai, ne lovim din ce în ce mai multe tipuri de atacuri de tip phishing, în cadrul companiilor din extern, astfel că fiecare companie ar trebui să se uite foarte atent la securitatea cibernetică a companiei în general, dar să se gândească și la bazele de date și la protecția companiilor, la protecția clienților companiei și să protejăm aceste date ale utilizatorilor. Cam Uh, astea ar fi regulile din punctul meu de vedere, cele mai mari, cele esențiale, pe care cu toții ar trebui să le respectăm cu sfințenie. Vorbim de niște reglementări destul de recente, cele Sigur. cu GDPR-ul. Vorbim de ceva și mai recent, tehnologiile emergente, nu? Automatizarea, inteligența artificială. Toate acestea, schimbările legislative recente referitoare la GDPR și tehnologiile acestea noi, cum influențează etica și practicile din marketing? Destul de mult influențează în acest context și la data la care vorbim. Ziceam eu în timp ce vorbeam despre webinarul nostru pe LinkedIn că etica ar trebui să fie, de fapt plecam de la ideea că aceste meserii umaniste mi se pare că au fost și sunt din ce în ce mai trecute pe plan secund. Adică avem meserii, desigur, respectabile ca doctor, eu știu, inginer și așa mai departe, care sunt la rang de cinste,
Dar iată că ajungem în 2025 în care să ne punem problema eticii. Ce ne facem cu AI-ul? Adică avem o grămadă de ingineri care lucrează, o grămadă de companii care odată a venit acum această companie chinezească și într-o săptămână a făcut o concurență extraordinară ChatGPT-ului. Deci o echipă de ingineri. Acum întrebarea se pune: câți dintre acești ingineri și-au pus vreodată probleme de tip etic, de impact asupra utilizatorilor, asupra societății, asupra joburilor? Vă spun eu foarte puțin, pentru că nu sunt la bază niște umaniști. Ei sunt niște oameni care, al căror rol în cadrul acelor companii este tocmai să scrie cod și să dezvolte aceste tehnologii noi. Deci, sugestia mea ar fi ca din ce în ce mai mult să ne uităm ca oameni care vin cu aceste formări, că sunt ei eticieni, că sunt sociologi, că au terminat științe politice, că au terminat sociologie, psihologie și așa mai departe. Cred că din ce în ce mai mulți oameni ar trebui să fie, în primul rând, în bordul companiilor, în deciziile pe care marile companii, dar și companiile mai mici le iau în aceste practici, în noile tehnologii care apar, dar cu atât mai mult în departamentele de tehnologie, pentru că ele ajută în dezvoltarea acestor noi produse. Că trebuie să avem în vedere și aceste elemente în momentul în care noi dezvoltăm noi tehnologii și noi produse. Care este impactul asupra utilizatorilor și asupra societății în general? Cred că întrebarea pe care o pune Ana este una foarte bună. Se poate face un audit de verificare a respectării practicilor etice. Cine ar face-o? Eventual, în felul ăsta s-ar putea oferi o certificare, un badge celor care le respectă și care ar putea fi astfel afișat pe site pentru a câștiga încrederea clienților. Mi se pare o idee extraordinară. Iată că adunarea noastră de astăzi poate să nască și astfel de lucruri. Adevărul este că în zona noastră, în această categorie în marketing, foarte rar am văzut, pentru că încă nu ajunsesem în aceste puncte, foarte rar am văzut propuneri legislative, asociații care să meargă într-un cadru legal sau la niște discuții de acest tip din anumite comisii ale guvernului, adică sau Parlamentului, dacă se ajunge acolo, astfel încât să avem acest cadru. Deci, mi se pare o idee foarte bună, categoric ea nu există, adică n-am văzut-o la nicio companie, nu avem aceste badge-uri, nu face nimeni acest audit, dar mi se pare o idee foarte bună, mi se pare o idee prin care am putea să dăm această încredere consumatorilor și utilizatorilor. Uh, la începutul webinarului nostru, în scurta prezentare pe care mi-am făcut-o, vă spuneam că sunt vicepreședinte al Asociației Române de Relații Publice. În această calitate, Asociația Română de Relații Publice a semnat coduri de etică la nivel mondial, ba mai mult, a și participat la elaborarea unuia dintre ele în urmă cu vreo 7-8 ani, a codului de la Helsinki, cum se numește. Ei, în acest fel, o companie care este membră a Asociației Române de Relații Publice se angajează să respecte aceste reguli și principii de etică. Probabil că există în domeniu, în publicitarii știu că au și ei ceva asemănător. Probabil că asociațiile profesionale ar trebui să intervină în astfel de situații. Sper că răspunsul nostru către Ana a fost îndestulător, mai mult de atâta, poate într-o emisiune viitoare, într-un webinar viitor. Și dacă tot vorbim de viitor, te întreb ce schimbări majore vom vedea noi și ne spui tu care crezi că ar fi în viitor, care ar fi viitorul eticii în marketing? Care sunt schimbările majore care ne așteaptă? Regulile vor fi mai stricte sau vom avea mai multă libertate? Cu siguranță reglementările vor fi mai stricte,
privind protecția datelor. De exemplu, cred eu că la un moment dat vom ajunge la interzicerea tracking-ului fără acord explicit. Știm cu toții și de cele mai multe ori, poate avem o discuție în cercul de prieteni într-o seară despre un anumit produs sau despre o anumită categorie, după care, la câteva ore sau în ziua imediat următoare, vom primi advertising pe rețelele sociale exact despre acel produs. Asta înseamnă că este un tracking fără acord explicit. Deci noi nu ne-am dat acordul să primim acel tip de advertising, am vorbit despre el și această reclamă a apărut. Deci cu siguranță cred că vor fi niște reglementări mai mari în acea zonă. Acum, în direcția în care merg Adică lucrurile reglementări mai stricte și mai stricte. care să aducă și niște, să zicem, pedepse pentru cei care nu le respectă, destul de aspre? Așa ar fi, în mod normal, cu siguranță aceste pedepse, ca și în alte segmente, ar fi vorba despre, de exemplu, în politica de GDPR, dacă nu o respectăm, e vorba de 2% din cifra de afaceri a companiei. Da, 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 e foarte, dacă se întâmplă, ai de Dacă se plătit din întâmplă. greu. Da, e greu. Dacă se întâmplă, ai de plătit din greu. Exact. Probabil că vom ajunge acolo și cu protecția datelor. Iarăși, cred că vorbim de transparență obligatorie în publicitate. În acest moment nu avem o lege care să le interzică influencerilor sau persoanelor publice practica de a promova produse fără să menționeze colaborările plătite. Evident, au fost aceste discuții în spațiu public, s-a mai vorbit despre asta, dar nu avem niște reglementări care să ne spună dacă este o colaborare plătită, aceasta trebuie marcată de fiecare dată. Și cred că va trebui ca brandurile să fie conștiente de importanța autenticității, pentru că generațiile de consumatori se schimbă. Cu siguranță, generațiile de acum sunt mult mai atente, mă refer la Gen Z, millennials și chiar și cei mai mici, sunt mult mai atenți pentru că ei sunt o generație total digitalizată, s-au născut în această eră digitală, sunt mult mai atenți la lucrurile astea și vor să acționa brandurile cu siguranță în viitor, mai mult decât consumatorii din generațiile trecute au făcut-o. Vedem și acest cancel culture în America, dar și la noi. S-a întâmplat destul de des în ultima perioadă în care dacă cineva a avut niște take-uri, să zic așa, greșite, a fost foarte sancționat și chiar mulți dintre ei au dispărut de pe platformele de socializare. Deci cred că ăsta e viitorul. Ai pomenit de cancel culture și cancel culture putem să îl numim chiar un fenomen social, o problemă socială, dacă nu un fenomen social. Crezi că este important pentru branduri ca să ia poziție în astfel de probleme sociale, în astfel de fenomene sociale? Este un subiect sensibil, pentru că de fiecare dată când vorbim de subiectele sociale, vor fi două categorii. Vor fi niște oameni care cred în acea problemă sau, eu știu, o parte socială în care ne dorim să adresăm niște lucruri și niște oameni care nu cred. Și atunci compania, dacă se plasează într-o anumită direcție, e posibil să aibă de suferit. S-a întâmplat asta deja cu anumite companii care au luat astfel de Poziții. backlash public, dar un caz recent este chiar Nike, care a susținut un jucător de fotbal american care el protesta împotriva rasismului. Și deși foarte mulți consumatori au apreciat poziția brandului, au fost și o categorie destul de mare care au boicotat brandul. Deci e complicat. E complicat. Pe de o parte e complicat, pe de altă parte cred că este o decizie strictă a managementului. Este o decizie strictă a managementului și vorbeai mai la începutul discuției noastre inclusiv despre
despre educație, vorbeam despre valori. Probabil că valorile, în cazul în care e vorba despre valori universal acceptate, cred că e necesar, părerea mea, că este necesar ca brandurile să ia poziție. Dar revin la partea de început, unde vorbeam despre educația oamenilor din marketing. Cât de mult contează educația în etică a oamenilor de marketing și ca să încurajeze comportamentul etic intern, care sunt inițiativele pe care ar putea să le ia companiile? Foarte mult contează. Bă, mi se pare că e un subiect cu care ar cam trebui să începem. Adică mi se pare că face parte din formarea noastră ca oameni de marketing. Încurajarea mea este, în primul rând, către fiecare director de marketing, căci responsabilitatea, în primul rând, este acolo, în acel departament, să aibă aceste discuții pe lângă daily work, campaniile de zi cu zi, întâlnirile cu echipa, să aibă și aceste discuții cu echipa în care să ridice astfel de probleme, să facă niște sesiuni de brainstorming, să ne uităm foarte des. Eu unul mă uit la tot ce comunică celelalte branduri, știu că și oamenii din echipa mea o fac. Trebuie să fii tot timpul la curent, să vedem ce comunică și celelalte branduri, dacă sunt etici, dacă nu sunt etici, vedem o campanie la un alt brand, o discutăm. De exemplu, vorbeam mai devreme de partea asta de backlash care s-a întâmplat la Nike, dar am avut și foarte multe cazuri de woke-washing, adică un brand se implică într-o cauză, dar care pare superficială sau oportunistă, pentru că societatea în acel moment merge în acea direcție și atunci merge și compania, dar ea este percepută ca un truc de marketing. De exemplu, în 2020, dacă vă aduceți aminte, au fost companii mari precum Ikea care și-au schimbat logurile în culorile curcubeului pentru a susține comunitatea LGBT, dar ele nu au, niciuna dintre aceste companii nu au adoptat măsuri concrete de incluziune în cadrul societăților, adică în cadrul organizațiilor. Și atunci asta poate fi văzută ca exact woke-washing, adică e un truc de marketing. Mergem with the flow, mergem cu societatea, mergem cu politicile de acum, dar nu facem nimic în concret. Deci cred că stă în primul rând la cei care conduc aceste departamente, cred că stă în cultura organizațională și cred că stă în valorile fiecarei companii să se uite mai atent și să le adopte. Între timp am primit în chat două linkuri de la Digital Marketer. Codul de practică în comunicarea comercială și toată lumea ba nu, mesajul este direct către mine, am să pun eu linkurile în fereastra de chat și codul de bune practici în influencer marketing. Ceea ce e foarte bine de știut. Codul de practică în comunicarea comercială vine de la Consiliul Român pentru Publicitate, deci, cum vă ziceam, există într-adevăr un cod al publicitarilor pentru etică. Da? Și mai avem de la IAB România, da? Codul de influencer marketing. Acum am să vă pun în chat aceste două linkuri. Până fac eu asta, mai am o întrebare pentru tine, Marius, pentru că, iată, a trecut o oră, nici nu știu când. Dă-ne, te rog frumos, câteva exemple de bune practici din industrie și pe care tu le consideri modele de urmat pentru toți cei care lucrează în marketing. Um, Mă gândesc acum că tot vorbeam de protejarea mediului și de greenwashing, o companie pe care eu o urmăresc de ceva timp și cum fac ei advertising și cum comunică ar fi Patagonia, care ei chiar donează 1% din profit pentru protejarea mediului. Adică nu doar spun, dar și fac. Uh, Mă uit iarăși în zona asta de vanity și beauty.
și am văzut și companii foarte autentice. Am văzut o campanie care se numea Real Beauty la Dove și care promova exact autenticitatea și diversitatea în frumusețe, căci frumusețea e în ochii privitorului, adică nu mai mergem pe aceleași standarde. Și pentru că am vorbit de zona asta mai mare de tech și de tot ceea ce fac marile platforme de social media. Aici aș zice că un exemplu foarte bun este Apple, care așa se și diferențiază în piață de fapt și care protejează sau are o politică de protejare a confidențialității utilizatorilor foarte bine pusă la punct, comunică mult despre asta și comunică foarte mult și sustenabil. Deci aș zice că din marile companii de tehnologie ar trebui să ne uităm mai mult către ei. Nu vă recomand neapărat, adică nu vorbesc despre produse, vorbesc despre felul în care ei comunică și despre felul în care își protejează utilizatorii, spre deosebire de alte mari companii din tehnologie. Marius, încă o dată îți mulțumesc pentru un webinar, după părerea mea, plin de insight-uri, îți mulțumesc pentru prezență, pentru discuție, pentru inspirație dată celor care ne-au urmărit. Sunt sigur că a fost un webinar util tuturor. În încheiere, vreau să mulțumesc tuturor încă o dată pentru prezența la acest eveniment. Ne revedem curând la următoarele întâlniri Events Max. Stați aproape și abonați-vă gratuit la unul dintre cele 74 de newsletter Events Max, newsletter inclusiv pentru marketing și comunicare. Toate bune! Mulțumesc și eu, la revedere, mulțumesc tuturor!